Bine v-am găsit la un nou vlog. Suntem aici la noi pe Poiană. O să să ne urcăm undeva. Am găsit acolo, fraților. Hai să urcăm și noi condul ăsta mai mare. Și o luăm la vale, la fugă. Ualeu! Și urcăm pe aici. Vărămiu e pe partea, bă, fac cu mâna. Și am zis hai sus! Ei tot, fraților, urcăm pe aici, că suntem cu două camere. Filmează și el, filmez și eu. Înceam să luăm cadrele unul la altul. Am zis să... Da! Urcă pe partea aia, că eu vreau să iau așa. Aici e problemă cu un câine, fraților. Ia uite, fraților! Mam! Ia uite, fraților, ce-am găsit. Bă, vine să postezi și tu la tine pe vlog. Ia uite, bă. Am găsit un cam de vulpe. Câine, nu știu. E foarte riscant că suntem la depărtare de sat. Nu știu. Nu. Cred cap de câine, frate. Nu. De vulpe. Acum o să coborâm. M-am găsit în găie ceva, fraților. Bă, vlogul ăsta e... El face mai multe vloguri. Să-mi zici și mie canalul tău, să ți-l pun. Mergem aici? Bă, fraților. A, da, fraților, ne facem o căsuță. Lua să bere, o luăm pe bosi. O luăm pe aici. Nu poate fi bun aici. Nu e, bă, iarna. Suntem pe 2026. Ziceți, există și iarna. Și acum vreau să o iau la vale, că aici am văzut eu. Hai pe aici, Hai, fraților, canalul tău la vale. De nou. Să vezi. Mama, am prins 200 la oră. Ia uite, fraților. Aici avem o fântână. Suntem safe. Vlog în vlog. Dați un mare like. Încă sau mâine. Aici avem o poiană. Și face parcuri. Pe la vară mergem pe partea altă. Nu mai intrăm. Nu avem voie. Trebuie să cerem acordul. Și ne vedem la un nou vlog. Adevărat. Altă dată. Hai, vă pup, dați un like, un subscribe și